Cel mai mare concurs de robotică din Europa, RoboFest, se desfășoară în acest weekend la Universitatea Politehnică din Capitală. Azi e ultima zi a evenimentului, unde participă peste 230 de echipe și aproape 1000 de persoane din toată lumea. Sunt diverse probe, având RoboFest cumva conține 3 competiții în același fest. Avem partea de robot, care în partea de satelit, avem partea de rachete, o sută de rachete. O parte din probe deja au început, concurenții sunt pregătiți să înceapă cu partea de roboți. Avem mai în spate rachetele, au avut un workshop partea de activități, de training. Acum s-au apucat să-și facă rachetele pentru lansările de mâine. Pentru partea de satelit, la fel, am început de ieri, acum se lucrează cu concurenții, își fac ultimele pregătiri, ultimele debugging-uri, partea de programare și sunt pregătiți de jurizare. Cumva competiția merge înainte, ca să zicem așa. 650 de roboți fac spectacol în cadrul acestei ediții de RoboFest. Mara Elena Maier, PR-ul Universității Politehnică din București, îți spune cum a fost atmosfera ieri. Este o ediție spectacol și am promis spectacol și zicem noi că ne ținem de cuvânt. Avem 19 țări participante de pe 4 continente. Sunt veniți din toată lumea pentru a lupta pentru premiile oferite de RoboFest și de RoboChallenge, pentru că evenimentul este la a doua ediție, însă în cadrul competiției am integrat RoboChallenge, ajuns deja la 14-a ediție și nu ne-am oprit aici.